Analizam și eu codul, acum după ce l-am pus pe Git și mi-am dat seama că porțiunea asta de cod, cu logica asta, mi-a fost generată de Copilot. Atunci când am implementat aplicația cap-coadă, mă mai folosesc de Copilot, că e ușor. Adică mi-a dat-o, cum mi-a rezolvat problema, nici nu m-am uitat la ea. Acum, când m-am uitat un pic mai atent, mi-am dat seama că ar putea exista o soluție un pic mai scurtă și probabil mai ușor de citit. Fac aici mai bine o paranteză cu Copilot sau ChatGPT, că asta probabil este mai cunoscut în rândul începătorilor. Atenție mare cu codul care se generează acolo, deși s-ar putea să funcționeze, măcar sfatul meu ar fi să înțelegi ce anume se întâmplă. Dacă reușești să înțelegi ce se întâmplă, e ok, folosește-l. Dacă nici măcar nu îl înțelegi, ai grijă ce folosești, pentru că s-ar putea să-ți rezolve problema, dar dacă ești un web developer care aspiră să devină un expert, tare bine ar fi să înțelegi lucrurile care le copii. Nu e nicio problemă să copii. Eu zilnic copii lucruri, că nu mai stau să scriu, să reinventez roata. E foarte în regulă să copii, dar recomandarea mea, încearcă să înțelegi ce copii, că de altfel merge asta o perioadă până într-un punct, dar la un moment dat s-ar putea să dai de niște probleme care încă ChatGPT nu o să poată să te ajute. Poate în viitor, cine știe, o să ajungem în punctul în care nici nu o să mai fie nevoie de noi. Ok, dar până atunci, cum aș fi putut altfel să fac? Puteam să fac o funcție foarte similară cu asta de sus, funcție care doar returnează contact name. De acord? Și după folosesc funcția asta aici. Aici ce s-a întâmplat? Practic am convertit dintr-un array de obiecte într-un array de într-un array de stringuri, Doamne. Și după care pot să fac join. Așa. Și aici am făcut join la array-ul ăsta într-un array cu într-un string care este separat de o virgulă și spațiu. Și separatorul ăsta îl adaugă doar între item. Ultimul item, întrucât nu mai vine nimic după el, nu mai adaugă. Și vezi că soluția e mult mai scurtă. De asemenea, că de regulă eu le scriu lucrurile astea inline. În loc să pasez funcția asta, aș fi scris aici, de exemplu, contact, primesc contact și returnez contact name. Și asta ar fi fost toată soluția și n-ar mai fi nevoie de treburile astea. Acum, eu o să las așa, dar e bine de știut ambele exemple. Da, pot să zic că mi-am reparat greșeala, cel puțin. O să fac commit și cu asta, ca să fie în regulă. Git add, git commit. O să zic, hai să zic refactoring. Am făcut primul nostru refactoring. Refactoring for discussion contacts component. Dar să-i pun și chat în față. For chat. Așa. Discussion. Go, go, go. Bun. Suntem pe calea cea dreaptă și sfântă.